prieteni! Astăzi am achiziționat o undiță de spinning dintr-un târg din Buzău, Talcioc, și pentru vreo aproximativ 2 ore aș vrea să o încerc undeva pe canalul de la Vernești. De fapt, între Vernești și Gândești. Nu o să dureze foarte mult acest filmuleț, însă vreau să văd cum se comportă această nouă, între ghilimele, undiță și să vedem dacă ne putem baza pe ea și la Dunăre. Este o undiță veche, rusească, inele metalice, iar în acest filmuleț o să fac și o mică prezentare și o să o vedeți de fapt în acest filmuleț. Haideți să-i dăm bătaie! De data aceasta voi fi singur. Partenerul meu de pescuit de pe acest canal, Piticul, e pe la Alba, din ce am stat de vorbă cu el. Nu se întoarce, n-apucă să se întoarcă astăzi, așa că sper să nu se supere. Astăzi voi face singur filmulețul și voi posta pe canal, unde vă așteptăm în continuare într-un număr cât mai mare să dați like și subscribe acestui canal. Vă mulțumim! Am ajuns și pe canal. Este foarte, foarte murdar apa. După cum puteți vedea, în urma păilor care au căzut în ultima perioadă, este de-a dreptul scârboasă, dacă pot spune așa. Este foarte, foarte murdară. Despre această lansetă este vorba. Este o lansetă, cred că este rusească, din punctul meu de vedere, eu așa cred. Pot să vă las și pe dumneavoastră să spuneți în comentarii dacă aveți idee ce fel de undiță este aceasta. Este din fibră, făcută fibră de carbon. Inelele, după cum se observă, sunt inele metalice, nu au acea pastilă ceramică la interior. Mă face să cred că este manuală confecționată chiar. E din două tronsoane și nu are mai mult de 1,60 m. Este foarte, foarte elastică, foarte flexibilă. Mandrina este una metalică cu prindere de sus și cele două canale nu oferă posibilitatea montării unei mulinete mai mari în acea tălpică, după cum vedeți și dumneavoastră. Poți să montezi o mulinetă de spinning micuță de 2000 de la Jackson, echipată cu un monofilament de 0,10, și voi încerca să fac câteva lanseuri aici pe acest canal. Știu că sunt mulți cleni. Vedem, poate pică și vreun clean. Haideți să ne apucăm de treabă. Așa cum v-am spus, o să-i montez mulineta. Este o mulinetă mică de 2000 de la Jackson. O am de ceva vreme. Îmi place că e ușoară și are o putere de recuperare de 5.12. E făcută extra pentru canale, ape curgătoare micuțe. Nu am încercat-o la Dunăre, dar
dar își face treaba pe unde am fost. Firul e de 0,10, e un monofilament de 0,10, la care la capăt o să-i atașez o agrafă metalică și voi încerca să dau cu câteva woblere de la Haira. Vedem, poate avem și ceva prezentări. Să facem și primul lanseu. După cum știți, eu încep de la dreapta către stânga, fiecare lanseu în parte, pentru a putea acoperi o bună bucată din apă. După care încerc să dau și mai departe, dar important este să acopăr cam tot ce înseamnă în fața mea. Ca și o primă impresie, este foarte elastică. Deci se simte absolut orice atinge wobblerul. Asta și datorită firului, că este foarte subțire, dar și a întregii lansete. Mie îmi place cum funcționează, pentru că lansez foarte departe cu ea, datorită elasticității pe care o are. Probabil o să încerc zilele următoare și cu un fir textil. Însă parcă funcționează mai bine cu monofilamentul pe care l-am în momentul de față pe mulinetă, fiind, așa cum v-am spus, foarte subțire de 0,10. Wobblerul e de 3 grame, este practic, se simte absolut orice pe unde trece wobblerul, că sunt frunze pe apă, că ajunge pe substrat.
Se simte absolut orice în mâner. Ca și concluzie, până acum, mie îmi place cum funcționează. Rămâne doar să vedem cum funcționează de fapt și cu un fir textil. Una peste alta, acordând o notă de la 1 la 5, aș merge pe un 4. Să văd cu textilul cum funcționează. Dragilor, e timpul să mă opresc aici. Văd că s-au strâns ceva nori de ploaie după o căldură infernală. Cred că au fost undeva la 35-36 de grade astăzi. Concluzia pentru această partidă: îmi place. Lansează foarte bine, cum spuneam, datorită elasticității. Fiind foarte ușoară și datorită firului foarte subțire, se simte absolut orice obstacol prin care trece wobblerul, momeala pe care am folosit-o. Rămâne să folosesc și un fir textil plus o activitate din barcă cât mai curând pe lacul Siriu. În plus, am observat că firele care îmbracă aceste inele nu sunt siguranțate, nu au nimic ca niciun strat pe ele. M-am gândit zilele următoare să le îmbrac cumva cu o soluție epoxy pentru a oferi o siguranță mai bună. Cam asta fiind zise, dragilor, până data viitoare, echipa Southeast Fishing Channel vă urează toate cele bune și mult respect!